Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Capricorn. Încep cu partea de tranzite astrologice, iar apoi vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați la acest canal și să apreciați clipul. Luna noiembrie pentru voi are legătură cu reconstrucția sinelui, cu puterea interioară și cu redefinirea drumului în viață. Noiembrie este o lună a restructurării și a reorientării profunde, pentru noi toți de altfel. Totul se mișcă într-un ritm mai lent, dar semnificativ, ca și când universul ar șlefui o nouă versiune de-a ta, mai autentică, mai liberă, mai înrădăcinată în adevăr. Energiile acestei luni activează zonele legate de comunitate, introspecție, spiritualitate și sensul existenței tale, aducând claritate și curaj pentru a-ți construi viitorul, dar din temelii mai solide. Marte și-a început tranzitul prin Săgetător în casa a 12-a, iar aici este tărâmul subconștientului, al viselor, al închiderilor de ciclu și al vindecării profunde, al izolării, pe de-o parte. Marte aici lucrează în spatele scenei, amplificând nevoia de retragere, reflexie și detox emoțional. Poate fi o perioadă intensă psihic, în care conflictele nevăzute ies la suprafață pentru a fi eliberate. Este timpul să-ți asculți intuiția și să îți protejezi energia, transformând aceste tensiuni ascunse într-o forță spirituală. Slăbiciunea în putere. Marte în această poziție chiar îți dă putere să închei ceea ce trebuie încheiat, să nu mai amâni, dar și să-ți recunoști limitele și nevoile reale. Am avut și o lună plină în Taur, care va activa casa a 5-a, iar această casă guvernează creativitatea, iubirea, expresia personală, copiii, copilul interior, dar și bucuria autentică de a trăi. Această lună plină în Taur a adus o culminare în sfera afectivă. O iubire capătă sens, o relație ajunge la un punct de maturitate sau un proiect creativ prinde contur. Aceasta este o perioadă de eliberare emoțională, dar și de bucurie autentică. Îți amintește luna aceasta că viața nu este doar despre disciplină și responsabilitate, ci și un joc, artă, senzualitate și inspirație. Să nu uităm să fim copili, să ne relaxăm puțin și să ne mai eliberăm din gândurile acelea restrictive. Venus a început și a tranzitul prin Scorpion pe casa 11-a, iar această casă se referă la prieteni, comunități, scopuri de viitor, viziuni colective, grupuri mari de oameni. Aici ea intensifică legăturile sociale, dar și atracțiile nespuse în cadrul unui grup sau al unei colaborări. Poate aduce o alianță profundă, o prietenie transformată în iubire sau o ocazie de a atrage sprijinul potrivit pentru visurile tale din partea cuiva. Energia acestei poziții te învață că legăturile adevărate nu se bazează pe conveniență, ci pe autenticitate și loialitate profundă. Uranus a retrogradat și el în Taur, tot pe casa a 5-a, iar această casă trezește în tine nevoia de a trăi iubirea și creativitatea altfel. Poți simți o schimbare bruscă în relațiile sentimentale sau în modul în care te exprimi, pentru că Uranus este acel element al surprizelor. Copiii, proiectele artistice sau pasiunile tale cer libertate și reînnoire. Această influență rupe vechile tipare și te provoacă să îți lași imaginația și sufletul liber. Chiar dacă libertatea aceasta ți se pare uneori inconfortabilă, nu sta pe gânduri, relaxează-te și fă lucrurile diferit. Mercur retrogradează și el în Săgetător, tot în casa a 12-a, și aici adâncește introspecția, te ajută să te reconectezi cu vocea interioară. Este practic timpul să asculți acele semnale subtile, visele, sincronicitățile, pentru că mintea ta poate deveni mai intuitivă, dar și mai sensibilă. Ai putea redescoperi amintiri sau revelații din trecut, care te ajută să înțelegi cine ești acum sau de ce ești așa acum. Evită totuși deciziile grăbite. Acest Mercur îți cere să te vindeci prin tăcere, nu prin raționamente.
De asemenea, fii atent la tranzacțiile comerciale cu străinătatea, la tot ceea ce înseamnă colet venit din străinătate. Pot apărea mici confuzii, mici discuții. În acest sens se pot amâna niște călătorii, poți avea niște întârzieri, însă ia partea plină a paharului și bucură-te și de experiență și de timpul pe care îl ai la schimb. Jupiter a retrogradat și el în Rac, pe zona casei a 7-a, în casa relațiilor. Aici găsim relațiile, parteneriatele, alianțele, contractele, cei mai buni prieteni, partenerul de viață. Te face Jupiter să reevaluezi dinamica relațională. Poți privi mai lucid ce oferă și ce cere o relație, cât de echitabil este un parteneriat sau unde ți-ai pierdut autonomia. Este o perioadă de introspecție afectivă, dar și de cooperare atentă. Unele legături se vindecă, în timp ce altele se eliberează. Creșterea vine din onestitate și din capacitatea de a vedea adevărul în oglinda celuilalt. Cu Jupiter în retrogradare în Rac acum puteți vedea unde ați fost voi mama tuturor răniților sau dacă este cazul de așa ceva. Avem o lună nouă în Scorpion pe casa 11-a, iar asta îți deschide un nou capitol în viața socială, în prietenii și în scopurile colective. Poate aduce această perioadă o colaborare profundă, un nou proiect sau o reconfigurare a planurilor de viitor. Energia Scorpionului, puternică de altfel, te invită să te implici cu pasiune în ceea ce faci, dar să te și eliberezi de acele grupuri de oameni care nu mai rezonează cu frecvența ta actuală. Aici renaște viziunea ta asupra lumii și din nou voi menționa acea sită care păstrează doar ceea ce este autentic, bun și profund. Soarele și începe tranzitul prin Săgetător în casa a 12-a și luminează subconștientul și tot ceea ce se ascunde acolo, dincolo de aparențe. Această perioadă favorizează meditația, reconectarea spirituală, dar și regenerarea interioară. Poți avea revelații profunde despre sensul evenimentelor trecute din viața ta, dar și despre misiunea ta în viață. Soarele în casa a 12-a te ajută să înțelegi că lumina nu vine din exterior, ci din propria conștientizare, din interior. Tu ești lumina. Saturn își reia mersul direct în Pești, pe zona casei a 3-a, iar casa a 3-a guvernează gândirea, comunicarea, studiile, relațiile cu mediul apropiat, vecinii, familia extinsă, călătoriile pe distanțe scurte. Revenit în mers direct, Saturn aici structurează modul în care gândești și comunici. Te face mai atent sau mai atentă la cuvinte, mai profund sau mai profundă în gândire și responsabil în exprimare. Poate aduce studii importante, cursuri valoroase, un proiect educațional sau o decizie matură legată de modul în care comunici. Această poziție te învață să-ți folosești mintea ca pe un instrument de construcție, nu ca pe o critică. Poate fi vorba despre ceva rol în ceea ce privește familia extinsă sau acolo lucrurile să se liniștească. Și nu în ultimul rând, Venus începe tranzitul prin Săgetător în casa a 12-a, acolo unde sunt Marte, Soarele și Mercur în retrogradare. Poate apărea o iubire ascunsă, o atracție spirituală, o conexiune dintr-o viață anterioară. Este o perioadă în care frumusețea se trăiește în tăcere, iar inima te învață compasiunea. Energia acestei Venus în Săgetător te ajută să ierți, să vindeci, să închizi răni și să renaști în limite, fără a-ți mai păsa de ceea ce s-a întâmplat în trecut. De asemenea, pot veni către tine niște oportunități financiare sau fonduri din străinătate, sau poate fi vorba despre un succes la nivel legal, la nivel juridic. Pentru toată lumea această lună este una nu complicată, ci intensă, care uite că ne ajută să ne reevaluăm puțin viața, iar pentru voi aceste planuri de viitor sau ceea ce gândiți acum va fi de maximă importanță în perioada următoare. Saturn în mers direct te va ajuta să te maturizezi mental și să comunici mai disciplinat, pentru că atunci când ești în controlul gândurilor tale, realitatea ta se și schimbă. Este ca o lună de detoxifiere și de purificare pentru voi. Să vedem ce cicluri închideți. Luna, intuiția, subconștientul, fantezie, romanță.
aveți toate acele tranzite prin casa a 12-a, iar când Venus intră în Săgetător pe casa a 12-a, poate apărea acest nivel de romantism, poate atipic pentru viețile unora dintre voi, sau poate fi vorba despre încheierea unor cicluri, conștientizarea unor răni, pur și simplu eliberarea de niște gânduri toxice, de niște traume. Este o energie foarte benefică. Saturn, în mers direct, pe casa a 3-a, poate aduce acum dorința de a studia ceva, dorința de a vă perfecționa într-o anumită nișă. Și uite, flăcările Gemene sau codul 11 și 11. Asta înseamnă o aliniere cosmică. Asta înseamnă că ești față în față cu un potențial fantastic de manifestare a unei vieți mai bune, a unui partener de viață așa cum îți dorești. Iar aici avem sicriul, moartea și renașterea, iertarea, să ieși dintr-o poveste, un ciclu puternic care se închide. 9 închide cicluri, 8 este numărul lui Saturn, uite-l aici, iar asta înseamnă că se închide un ciclu puternic care poate să fi fost deschis, să fi avut ca punct de început anii din școala primară. Pe de altă parte, Uranus în retrogradare în Taur, să știți că închide un ciclu început în anul 2018, deci vor apărea ceva schimbări în legătură cu evenimentele care au fost inițiate de atunci începând până în prezent. Structură și angajamente. O lună importantă pentru voi. Să vedem ce ne spune și tarotul. Asul de cupe, vindecare, o nouă iubire, împlinire, uite, vindecarea rănilor, se încheie cicluri, 2 de cupe, împărăteasa și 4 de bâte. Pentru unii dintre voi este important să treceți pentru ultima dată printr-o reevaluare a unor gânduri pe care le-ați avut cândva, pentru a vă elibera și pentru a vă găsi acel punct de echilibru de care aveți atât de multă nevoie. Pentru alții dintre voi în zona relațiilor este important să treceți peste o separare sau un divorț, care e posibil să fie avut loc acum ceva timp, dar trebuie eliberată acea energie, reminiscențele acelei relații. Iertați, vindecați, reconciliați în voi înși vă, extrageți de acolo și partea frumoasă și mergeți mai departe, pentru că împărăteasa naște un nou potențial mai matur, o nouă relație mai matură, cu mai multă structură, cu mai multă responsabilitate. Pentru alții dintre voi este o etapă în care relația voastră poate ajunge la un alt nivel, tocmai pentru că partenerul sau partenera voastră de viață poate să-și trateze niște răni, poate deveni conștient sau conștientă de anumite tipare pe care le are, de anumite atașamente pe care le are, pentru a putea face față energiei, pentru a vă putea egala pe voi în energie, pentru ca ambii, atât tu cât și partenerul sau partenera ta de viață, să ajungeți pe aceeași frecvență, să vă doriți aceleași lucruri. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre terminarea perioadei de dating, de întâlnire unul cu celălalt, pentru a vă muta împreună, pentru a vă căsători, pentru a oficializa sub o formă sau alta relația. Dacă sunteți singuri, este important să ieșiți dintr-o anume mentalitate de victimă sau să nu mai repetați aceste lucruri, și anume faptul că sunteți singuri, că vă este greu, pentru că vă oferă acum viața o posibilitate să vă întâlniți jumătatea, sufletul pereche, partenerul alături de care să fiți fericiți, să puteți experimenta viața la orice nivel. Pentru aceia dintre voi care sunteți în relații deja stabile și sunteți în acel punct din viața voastră în care vă doriți să deveniți părinți, se poate. Puteți acum să deveniți părinți. Ceva nou se naște în relația voastră, în casa voastră, în relația voastră de cuplu. Cât despre planurile de viitor, este important să nu mai cărați după voi energia trecutului, pentru că prin acea energie a Scorpionului puteți curăța, vă puteți elibera de atașamente, de griji din trecut, pentru a manifesta un viitor mai bun.
La nivel financiar aici, Venus vă aduce posibilitatea, așa cum am spus, fie să atrageți niște fonduri din străinătate, fie să primiți niște bani din străinătate, fie să vă angajați într-o firmă care nu are capitalul sau conducerea, să spunem, din țara în care locuiți, iar asta pentru voi poate fi benefic. Pentru unii dintre voi poate fi în sfârșit un contract de muncă pe o perioadă nedeterminată, libertate financiară sau eliberarea de niște griji financiare. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o promovare sau despre a vă elibera, despre a avea o ședință sau despre a avea o conversație cu cine vă doriți voi să o aveți în legătură cu veniturile voastre. Este un acord comun, este o egalare, este ceva echitabil aici pe zona financiară sau la locul de muncă, sau poate fi o nouă colaborare, ceva desăvârșit, o colaborare pe termen lung, care pe voi vă susține în acest moment financiar sau vă oferă venituri în plus pentru a vă putea susține financiar. La nivel medical, la nivel de sănătate aveți nevoie, marea noastră majoritate avem nevoie de o detoxifiere, de ceva ce vă ajută pe zona limfatică, de asemenea atenție la piept, atenție la tot ceea ce are legătură cu bolile cardiovasculare sau cu articulațiile. Este necesar să mișcați corpul, așa cum puteți voi să o faceți, niște exerciții fizice de stretching, să vă întindeți corpul, să vă mișcați corpul, uite așa încet sau mai rapid, într-un ritm mai accelerat. Dar faceți asta pentru a vă putea mișca și limfa, pentru că vă va ajuta la nivel general ca starea voastră de sănătate să fie bună. Este o recuperare. Aveți o energie foarte bună aici. Saturn în pești vă poate aduce și ceva ce are legătură cu o relocare, cu o călătorie, cu niște studii începute, dar poate abandonate, sau cu revenirea asupra unei diplome pe care o aveți pentru a vă putea reorienta profesional. Asul de cupe aduce, uite, un 3 de bâte. Cu cât ierți mai repede, cu cât te eliberezi mai repede, cu cât înveți să te bucuri mai repede de viață și lași lucrurile să fie fără a mai avea același monolog interior, cu atât mai repede poți experimenta acest potențial fabulos de manifestare, de iubire, de viață sigură la nivel financiar. Ceva este pe punctul de a începe în viața ta și posibil să fie vorba despre conjuncția dintre Neptun și Saturn din februarie anul viitor, când ambele planete vor intra în berbec și se întâlnesc la 0 grade, nebunul, un început, la nivel general pentru noi toți. Iese soarele, un soare care vindecă. Aveți nevoie de mișcare să ieșiți din casă, un as de monede, o colaborare, o cerere în căsătorie, un parteneriat, un loc de muncă, soluționarea unor provocări financiare, ieșirea dintr-un impas. Viața voastră capătă structură, sens și formă, o formă diferită. Nu am mai avut de foarte mult timp. Regele de spade. Atunci când vreți să faceți anumite lucruri, aveți tendința de a o face foarte rațional, în timp ce energia acestei luni vă ghidează mai degrabă către o formă intuitivă de a face lucrurile, tocmai pentru că aveți energia din Scorpion, unde aveți luna nouă, unde va poposi pentru o perioadă de timp Venus, apoi Mercur, când iese din retrogradare, tot în Scorpion, va ieși din retrogradare pe zona casei a 11-a, grupuri de oameni, un mentor, sau este timpul să predau și eu mai departe, este timpul să încep să clădesc ceva pentru a lăsa în urma mea, energetic vorbind sau fizic vorbind, o moștenire oamenilor, grupurilor, să contribui. Faptul că aveți atât de multe oportunități în luna noiembrie nu este deloc întâmplător. Voi l-ați avut pe Pluton în Capricorn din 2008 până în momentul prezent, iar asta ar fi trebuit să vă aducă foarte multă înțelepciune. Aveți câteva luni la dispoziție să vă reinventați cu totul și întru totul. La nivel medical, uite, gâtul, tot ceea ce are legătură cu aparatul respirator. De asemenea, este vorba despre plăcerea vieții. Ce spun, aia primesc. Ce dau, aia primesc.
voi sau cineva drag vouă, se poate aplica pentru oricine. Se lămuresc niște lucruri sau vă treziți voi cumva la realitate, vă reorientați, reevaluați niște idei pe care le-ați avut. Exact așa este spargerea unei bule, îndepărtarea unui miraj, trezirea dintr-un miraj. Eliberarea de control, de atașamente și oasele, așa cum le-am simțit mai devreme, este din nou energia lui Saturn, această structură de care aveți nevoie. Conexiuni noi, o stare de bine generală, o posibilitate extraordinar de bună, un bonus. Sau poate fi vorba despre faptul că unii dintre voi aveți posibilitatea să predați niște cursuri, să lucrați pe mediul online, să atrageți venituri în plus. Foarte bună energia. Să vedem ce ne spun și talismanele. Bani, putere și glorie. Bani, atrageți bani unii dintre voi, putere, o poziție mai bună, o promovare, un bonus sau o certitudine, stabilitate, o idee care capătă contur și formă în viața voastră. Aici avem un păun. Atenție la mândrie. Uite, eliberarea de nevoia de a avea control și dreptate. O bucurie imensă pe care o puteți resimți în această lună, mai ales când intră soarele în Săgetător. Momentan soarele este în casa 11 în Scorpion, cu gândul la viitor, cumva prin nevoia de a controla niște lucruri. Fac orice, dar vreau să știu și ce-mi iese sau vreau să știu și cum se rezolvă anumite lucruri. Doar faceți și lăsați-vă purtați de fluxul de energie, pentru că se poate întâmpla mai bine decât planificați. Pentru alții dintre voi este nevoie de odihnă. Cu tranzitele din casa a 12 s-ar putea să aveți așa somnolență, nevoia de a sta în pat, de a vă regenera. Aici avem împăratul, exact cum am spus, când Saturn și Neptun vor intra în Berbec, viața voastră se poate schimba la 180 de grade, un as de cupe, ceva evenimente extraordinar de bune, în preajma sărbătorilor de iarnă, o vindecare, o reconciliere, o împăcare, ceva se întâmplă de bine, ceva și revine, o revenire, o declarație de dragoste, o călătorie cu partenerul, cu soțul, cu partenera, cu soția, o călătorie care vă face foarte mult bine, ieșirea din rutină, vă ajută să vă reconectați. Uite, vă permiteți mai multe lucruri, o creștere la nivel financiar, prosperitate mai multă, nevoia de a vă aranja. Pentru alții dintre voi este o delegație, o relocare, un început, niște cursuri, ceva în plus. Trebuie să studiați ceva în plus pentru a vă simți voi liniștiți, pentru a căpăta voi siguranță. Cal sălbatic și cocoșul, o vizită neașteptată sau o călătorie foarte spontană, o decizie de moment, dar care poate schimba tot. Atenție la acele schimbări impulsive despre care vorbeam, pentru că Mercur este în Săgetător și retrogradează și tocmai asta ne spune să ne uităm gradual la evenimente, să nu aducem în viața noastră acea senzație de tornadă. Pentru alții dintre voi apare o iubire matură, se echilibrează ceva în casa voastră, este nevoie de o renovare, de o curățenie, de o mutare, de mobilă, fiecare după caz. Vulnerabilitatea cuiva. Aveți lângă voi, unii dintre voi, niște oameni cărora le pasă de voi, dar care sunt vulnerabili, care au și ei la rândul lor ceva provocări, o schimbare majoră, o transformare treptată care va fi uluitor de bună. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie necesare niște analize, iar altora dintre voi tratamentul vă dă roade, tratamentul vostru sau tratamentul cuiva dă roade. Vă eliberați voi de ceva. Inițialele sunt B, C, O, D, S, R și K.
Poate fi ceva în legătură cu șeful, cu șefa, mai multe atribuții, o creștere financiară, o discuție cu acesta sau cu aceasta în acest sens. Puteți fi promovați sau puteți face voi ceva, puteți intra pe zona aceasta de antreprenoriat, puteți face ceva pe cont propriu, iar asta vă face propriul vostru șef, sau poate fi o schimbare la acest nivel. Ori o promovare, ori se întâmplă ceva, se schimbă managementul. Pentru alții dintre voi începe o perioadă tare călduță sau ar trebui să vă uitați puțin la ultimele luni din viața voastră și să vedeți unde ați lăsat să scape din vedere niște detalii, pentru că acum puteți să vă pregătiți pe ultima 100 de metri. O încheiere, o eliberare de o povară majoră, o încheiere, o închidere, un final. Unii dintre voi sunteți la un final de drum. Pentru alții dintre voi, relația cu familia extinsă poate deveni de actualitate, relația cu vecinii se poate îmbunătăți, o adunare, o mulțime, o comunitate, niște cursuri, un eveniment la care participați unde sunt foarte mulți oameni, o ușă se deschide, sunteți în fața unui început. Copiii, ori deveniți părinți, ori bunici, ori copiii voștri își revin, se recuperează sub o formă sau alta, au parte de echilibru mai mult în viața lor, se căsătoresc, vești bune din partea copiilor voștri. Atenție la cartilaje, poate ar fi indicat unii dintre voi să folosiți colagen natural sau cumpărat, pentru că ceva se macină. Sau ar trebui să fiți atenți să nu se dărâme ceva, să faceți niște reparații prin casă. Roadele muncii voastre. Culegeți niște roade, se întâmplă ceva, mergeți la o audiție, semnați niște acte, aveți un rezultat pozitiv în această lună sau începând cu această lună. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!